Salutare YouTube, eu sunt Q20 și acesta este al treilea episod din seria Forgotten Ore 2. În acest episod m-am decis să vă arăt ce iteme am mai achiziționat și vreau să vă spun despre o persoană pe care o respect, Mădă Tequila. A jucat pe acest server și cred că își vinde contul cel mare, dar mi-a văzut let's play-ul pe YouTube și mi-a dat coment, mi-a spus să intru și să vă arăt ce mi-a dat. Așa. Să o iau cu cărțile, mi-a dat un inventar plin de cărți, multe, un 3K 600 de CL, 7 inele, 400 citite și 400 exorcizări, un K400 de cufărul muntelui și tot ce mai vedeți pe aici. Acest FMS pagubă 37, 4 semium, 2 critică, 2 ori și pietre plus 4, războinic și pătrundere. Această mortală 15 pumnal, 15 2 mâini, 8 sabie, 1 KPV, 10 săgeți, pietre plus 3 și plus 4. Acest scut vultur plus 9, full bonusat, 20 ang, imun la încetinire, 10 semium, 6 bonus de experiență, este bun. Această brățară full bonusată, 1 KPV, 6 orci, 5 daune PV, o vând, 10 semium, foarte bună, și aceste elixire. Vreau să spun că am tot respectul pentru această persoană, rar mai găsim astfel de persoane care să te cheme să-ți dea ție ceva într-un joc. Acum întâlnim doar persoane care vor să te fure. Și tot respectul și te salut dacă o să vezi acest video. Cât despre itemele achiziționate de mine, am făcut 300 KK, niște SS-uri, așa, ce mai am pe aici? Acesta este FMS-ul care îl aveam. Am făcut rost de acesta, pagubă 44, 10 critică, pietre plus 4. Acesta este coiful mic. Armura, cred, nu cred că o știți. 50 valoare atac, un KPV și pe farming 10 magie, pietre plus 4. Acest scut, 20 bonus de experiență, 6 semi, 8 inteligență, 10 corpular, 6 vampiri. Cercei îi știți. Și acest colier, cred că îl știți, brățala, cred că tot așa o știți. Și cizmele nu le știți, 2 KPV, 10 critică și full bonus. Mai am aceste scuturi, 8 inteligență, 12 pătrundere. Și acesta 8 putere, imun și 8 dexteritate și 8 semiom. Am acest dragon, 15, 2 mâini, 10 sabie, 50 valoare atac, 2 KPV, 8 fulger, plus 4, este de vânzare dacă vrea cineva să-l cumpere. Acest coif de 41 de war, 10 semiom, 12 regenerare, vântului, fulger și daune. Acești cercei, care sunt slabi. Acest pumnal foaie neagră, cu 3 PC, 8 semiom, 12 dexteritate, 12 putere, pietre plus 4. Să vedem ce mai am pe aici. Nu mai am nimic. Acum am făcut M8 sabia vrăjită și M4 teama, dar stați că avem în depozit imediat. Avem cărți și facem imediat geurile. Vreau să fac geurile în acest videoclip. Nu vreau să mă lungesc prea mult. Așa. M-am mai apucat de un Metin 2 ETH. O să postez pe amândouă. Unde era? Tăiș. Așa. Și teamă nu cred că am. Uite aici teamă. Cred că o să mă bag să postez și GTA MTA. Cred că îl știți, este unul mai nou, mai evoluat. Să vedem. M9. Așa. Citim.
Încă am nivel 42, o să cresc, întâi vreau să-mi fac G-urile sau P-urile. Să fiu sigur că rezist, că n-am nicio problemă când mă pun să cresc. M10, să mai citim încă 10 cărți. Așa, încă 6. 6. Am scos 6. Și G. Să vedem cum arată. E mai bine? Teamă, să facem și teamă. Mă gândesc că durează cam mult. Dar haideți să încercăm. Dacă vreți să vă apucați pe Metin 2 ETH, vă aștept și acolo. Astăzi am postat primul let's play împreună cu un bun prieten. O să mai postez, în fiecare zi o să postez de pe ambele. Și cu GTA-ul văd eu cum fac, cred că o să mă apuc și de RO, TBD sau cum se numește serverul ăla. Așa, nu știam ce se întâmplă. Să luăm mai aproape. Se pare că am făcut M6, wow, doamnelor și domnilor. Este plictisitor să citești cărți, dar ce să faci? Trebuie să citim, măcar aici în Metin, dacă la școală nu citim. Citim și noi în Metin. În Let's Player, mă scuzați, Let's Player trecut am deschis cuferele de Crăciun, care le-am primit de la Brad. În schimb am dat și o setă. Ați văzut, nu mi-a picat cine știe ce. Cred că o să fac un giveaway cu niște cufere clare de lună, dacă tot le-am primit, să dăruiesc și eu cuiva. Nu știu când. Să vedem ce timp am, cum. Și nu e problemă, vă dau și vouă, și eu am primit. E bine să primești? Oare ne ajung cărțile? Da, ne ajung. Nu uitați, apăsați butonul like. Nu neapărat că mor după like-uri, dar mă motivați. Îmi dau și eu seama că cineva îmi urmărește seria, mă face să postez mai des, mai mult. Să vedem. Ne grăbim puțin. M-am plictisit. Așa, bam, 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 bam. Am făcut M10. Am destule exorcizări acum și citite, nu mai duc lipsă. Câte mai trebuie? 3. 1, 2, le așezăm și noi așa, pac. 3, 1, 2, 3 și am făcut G-ul, doamnelor și domnilor. Uitați cât de frumos arată. Da. O să ne apropiem de pe ea, am momentan 19 SS-uri. Am turiste KK, vedem ce mai vând, ce mai fac. Am acest Rufus. Ce mai am aici? Așa, și o să revin cu un nou let's play. Poate o să vă arăt mai multe. Depinde de evoluțiile care o să le am în joc. Până data viitoare, numai bine. Eu am fost Qtente. Nu uitați, like, subscribe, să mă motivați pe mine. Bun rămas!